Am plecat în Scoția cu inima sfâșiată. Lăsam acasă 4 pisicuțe, cele care l-au crescut și educat pe Bruno. Și îl luam cu mine numai pe Bruno, pentru că e un câine foarte dificil pe care nu aveam cu cine să-l las acasă. E foarte greu de stăpânit, nu ascultă de prea mulți. Îmi plecase copilul în Marea Britanie și Mihai a știut că nu voi putea sta fără el, așa că a găsit o soluție să ne mutăm și noi cât mai aproape de el. L-am luat pe Bruno, am lăsat pisicile acasă, mi se rupe inima de dorul lor. Am crezut că în timp le vom putea lua și pe ele, dar se pare că nu este chiar atât de ușor pe cât am visat noi. Iar acum că o avem și pe Onyx este cu atât mai greu pentru că ea nu e chiar prietenoasă cu pisicile așa cum este Bruno. Bruno a crescut de mic cu el când l-am adoptat. Aveam deja 2 pisici, apoi am mai luat încă 2 și astăzi vreau să le cunoașteți și voi, cei care nu mă urmăriți de foarte mult timp pe aici sau pe Facebook. Am să vi le prezint pe fiecare în parte, am să vă spun câteva cuvinte despre ele. Ea este Vrăbiuța. Inițial am poreclit-o ultima dată, fiul meu juca LOL foarte mult și de câte ori comunica cu prietenii lui, striga ultimata și atunci noi am luat așa românește ca pe o promisiune că va fi ultima pisică pe care o adoptăm. Veneam cu Bruno de la plimbare și mi-a trecut așa prin față. Era atât de mică și de slabă încât se clătina stânga-dreapta când mergea, nu mai avea putere să mai meargă, probabil că n-ar mai fi rezistat foarte mult singură pe stradă. Era extrem, extrem de slabă și de mică, nici acum s-a dezvoltat, dar nu suficient. Este cea mai mică dintre pisicile mele. I-am pus numele Vrăbiuța într-un final pentru că ea când miorle parcă cilipește o vrabie. Este o pisicuță cu minte, preferată a fiului meu. Ea este Miții, prima mea pisică și cea mai sălbatică dintre toate. Ea face legea în casă. A fost dintotdeauna așa. Ea s-a supărat foarte tare când au început să apară și alte animale în casă, pentru că se consideră în continuare ca fiind proprietara casei și stăpână peste toate. Le pune la punct de câte ori greșesc. Îl punea și pe Bruno fără probleme. Aici o avem pe Vrăbiuța într-o postură absolut indecentă. Pe mine m-a amuzat să o filmez în postura asta. Ea pur și simplu se spăla, dar s-a nimerit să aibă poziția asta haioasă. Aici era mărișoară, avea deja 1 an și ceva, dar tot slăbuță, tot rahitică, pentru că așa se întâmplă și la oameni și la animale. Dacă în prima perioadă a vieții nu ai tot ce trebuie, cu greu îți revii, dacă îți mai revii vreodată. Asta era activitatea lor principală, să urmărească tot ce trecea pe stradă, să nu le scape nimic, de la vrăbiuțe și până la cai. Ei se iubeau foarte mult, Bruno le-a acceptat pe toate fără probleme și le-a iubit pe fiecare în parte, într-un fel sau altul, pe unele mai mult, pe unele mai puțin. O iubea pe Miții, dar cumva se și temea de ea pentru că i-ai lăsat tot timpul urme pe nas. Și aici o vedem pe Puffy și pe Ursula. Puffy este cea care stă cu cea care tocmai a fugit. Hai că vă povestesc mai târziu să vă spun despre pisoiașul ăsta alb cu roșu, roșcat. L-am găsit pe stradă, avea o curelușă la gât, o zgardă antipurici. Și mi-am dat seama că este al cuiva din cartier. L-am luat și am lăsat vorbă pe la magazine că este la mine, ca să nu cumva să-l calce vreo mașină, să-l atace vreun câine. Și după câteva zile în care aproape că se acomodaseră pisicuțele mele cu el, a venit doamna să-și caute pisica. I-am spus că nu-i pisică, că e motan. El purta nume de pisică. I l-am dat.
pentru că fetița ei plângea foarte tare unde este pisicuța, unde este. Ea e Puffy, a doua pisică pe care am adoptat-o, cea mai grasă dintre toate și cea mai fricoasă. Se cocoța pe bibliotecă de câte ori apărea motanelul prin preajma ei. El era foarte cu minte, dar tot așa slab, vai de capul lui, sper că l-au pus pe picioare într-un final. Aici o vedem pe Ursula, care este cea mai mămoasă și cea mai inteligentă dintre toate. Ocupația ei principală este să le spele pe celelalte și face din asta un adevărat ritual. Dacă vreuna dintre ele nu stă la spălat așa cum vrea Ursula, riscă să ia și 2-3 lăbuțe peste cap, pentru că ea își face treaba cât poate de serios, este foarte meticuloasă în ceea ce face. Este și cea mai inteligentă dintre pisicile mele. Când era Bruno mic și îl dresam să execute diverse comenzi, ea urmărea cu foarte mare atenție și la un moment dat a început și ea să se așeze în șezi. De câte ori se așeza Bruno în șezi, se așeza și ea. De câte ori întindea Bruno lăbuța, întindea și ea lăbuța să primească recompense. Pe ea am scos-o de foarte multe ori în lesă la plimbare, am plimbat-o prin oraș fără probleme, merge mai bine decât Bruno în lesă, care Bruno, mă rog, mai trage, mai smucește, mai latră la alți câini. În casă e cel mai bun cățel din lume. Un jucăuș, un cu minte, nu distruge nimic. A distrus cât a fost pui. Ne-a lăsat fără încălțări, ne-a lăsat fără parchet, ne-a lăsat fără multe în casă, inclusiv cablul de la mașina de spălat ni l-a mâncat. A încercat și cu firele de la internet, dar probabil că l-au ciupit nițel când a mușcat din ele și a renunțat repede la activitatea asta. Lui încă este dor de pisicuțe, foarte tare, dacă mă aude pronunțând numele vreuneia sau dacă deschid un filmuleț în care miorle vreuna, imediat aleargă prin casă disperat să le caute, apoi se așează cu botul pe labe și rămâne trist așa o vreme. Mi se rupe inima de mila lui, mi se rupe inima de dorul pisicuțelor mele, dar în acest moment asta e situația și nu putem schimba nimic deocamdată. Sper în timp să reușim să facem la un fel, să reunim întreaga familie, nu știu cum și când se va întâmpla asta. Am avea nevoie de... nu știu, ori să ne mutăm înapoi acasă, ori să avem mai mulți bani ca să putem să le aducem aici. E complicat oricum. Am vrut doar să le cunoașteți pe micuțele mele. Ea e Ursula. Am avut la început când ne-am mutat aici și visam că vom lua cel puțin o pisicuță cu noi, mă gândeam să iau una dintre moțatele mele grase, Ursula, sau Puffy, care este cea mai sperioasă și care cumva a suferit cel mai tare de dorul meu și suferă în continuare. Ele sunt foarte bine îngrijite la noi acasă. Da, sunt foarte, foarte bine îngrijite acasă. Stau în casa lor, nu li s-a schimbat nimic decât faptul că nu mai suntem acolo cu ele. Dar asta e situația, așa cum ne-am acomodat și noi, s-au acomodat și ele. Și am vrut să o iau ori pe Puffy, care e foarte sperioasă și care cumva era și foarte atașată de Bruno și de mine. Ea e Puffy. Sau, dacă nu, pe Ursula, pentru că cumva Ursula mi-a intrat cel mai tare la inimă. Le iubesc pe toate foarte, foarte mult, dar Ursula este preferata mea. Și a lui Bruno. Bruno o iubește ca pe soare pe Ursula. Când am sterilizat-o, a stat ore între lângă cușca în care o țineam și a plâns și a încercat să o scoată de acolo. A fost total disperat. Și acum când îi pronunț numele, el stă acasă, se jucau împreună, dormeau împreună, erau absolut inseparabili Bruno și Ursula. Lui îi lipsesc toate chestiile astea, la fel îmi lipsește și mie să-i văd făcând chestiile astea. Mă doare inima de dorul lor și de dorul scenelor de atunci. Sper că într-o zi să putem să ne reunim și Bruno să fie din nou fericit alături de pisilinele lui.
Să ne țineți pumnii, vă rugăm. Vă pup!